Bun venit, suflet frumos, la această meditație de recunoștință. Fă-te comod. Dacă este posibil, găsește-ți o poziție în care să stai drept, fie așezat, fie culcat, dar cu coloana dreaptă. Urmărește-ți respirația. Continuă să faci asta, nu te opri. Fii conștient de respirația ta. Simte aerul rece cum intră prin nări, coboară până în plămâni și îți ridică abdomenul. Apoi simte aerul cum iese, odată cu lăsarea abdomenului și golirea plămânilor, simte-l cum iese cald prin nări. Cu fiecare respirație simți cum devii mai relaxat și cum corpul și inima ta se deschid. Conectează-te cu Universul. Energia și lumina Universului intră în tine cu fiecare respirație. Inspiră iubirea Lui necondiționată, încrederea că e alături de tine, că te acceptă, și expiră convingerile limitative adunate de-a lungul vieții. Inspiră și simte iubirea Universului cum te umple, cum curge prin tine, îți umple inima, plămânii, fiecare celulă a corpului tău. Și expiră. Suflă afară în toată lumea și înapoi către Univers recunoștință și iubire pură, necondiționată. Inspiră energia Universului, iubirea Lui, lumina Lui vindecătoare și expiră recunoștință și iubire către tot ce te înconjoară. Cu cât mai recunoscător ești, cu atât mai multă energie primești de la Univers, har de la Dumnezeu, de la divinitate. Recunoștința este magică, poate face minuni. Asta pentru că are una dintre vibrațiile cele mai înalte. Poate fi cel mai puternic mod de creștere a vibrației, de conectare cu Universul, de atragere a lucrurilor pozitive. Relaxează-te, deschide-te și trimite-ți și ție iubire, bunătate și blândețe, acceptare. Lasă iubirea să iasă la suprafață. Dă-ți voie să fii vulnerabil în fața ei. Pentru ce sunt recunoscător? Pentru cine? Lasă răspunsurile să curgă. Cu inima deschisă, gândește-te la ceva sau cineva care aduce recunoștință în inima ta în mod natural. De fiecare dată când te gândești sau vezi acel lucru sau acea persoană. Ia acest sentiment de recunoștință, ține-l în inima ta. Deschide-te recunoștinței prin a da voie sentimentelor tale să iasă la suprafață. Dă-i voie recunoștinței și aprecierii să-ți umple mintea și corpul. Lucrează cu inima ta. Practică simțirea iubirii și a recunoștinței pentru ceva ce nu s-a întâmplat încă. Cum ar fi să-ți cunoști viitorul? Să cunoști deja persoanele pe care încă nu le cunoști, dar care îți vor apărea în cale și care îți vor deveni dragi. Cum ar fi să știi că ceva minunat se va întâmpla mâine? Că ai să ai jobul dorit, că ai să întâlnești partenerul potrivit ție, că vei fi într-o stare de sănătate perfectă. Nu ai fi recunoscător astăzi pentru ceea ce se va întâmpla mâine, poimâine. Spune mulțumesc în avans pentru ce este deja al tău. Amintește-ți că tot ce ți se întâmplă în viață, toate întâmplările din viața ta au loc pentru a te învăța să afli mai multe lucruri despre tine.
Așa că și în momente dureroase, de criză emoțională, de lipsă financiară, de dezamăgire, în momentele în care lucrurile nu par a se îndrepta încotro ai vrea tu să se îndrepte, fii recunoscător. Cunoaște-te pe tine însuți, iubește-te și încrede-te că orice se întâmplă în viața ta, fie că percepția ta îi dă sens negativ ori pozitiv, este doar modul Universului, al lui Dumnezeu, de a te îndruma într-o direcție nouă. Astfel, pregătește-ți corpul pentru o nouă relație, pentru sănătate, bogăție, abundență, dinainte ca acesta să se fi întâmplat, prin a simți iubire și prin a deveni iubire. Nu aștepta ca mediul înconjurător să se schimbe, ca cineva să vină să te ajute, să te iubească, să te scoată din suferința ta, din furie, din frustrare. Nu uita că tu ești cel care îți creezi realitatea, conștient sau inconștient, activ sau pasiv. Tu ești un magnet uriaș al emoțiilor ce sunt deja în tine. Așadar, dacă tot ce simți în interiorul tău este gol și lipsă și ură de sine, asta vei primi, iar relațiile împlinite și fericirea vor fi ținute departe de tine, chiar de tine însuți, de câmpul tău magnetic. Iubește, fii iubire, iar câmpul magnetic generat de inima ta prin gândurile tale va atrage iubire. Atunci când te simți întreg, fără să mai ai nevoie de ceva sau cineva, când te iubești pe tine și iubești viața, când îți iubești prezentul și încetezi să mai ai nevoie să îți mai dorești sau să mai vrei, când te simți împlinit și când te simți iubire, nu ai cum să atragi lipsă și ură, ci tot împlinire și iubire. Iar disperarea, teama, nesiguranța, îndoielile nu-și vor mai avea loc în interiorul tău. Asigură-te că atitudinea ta zilnică abundă de iubire și recunoștință. Poate că nu te afli în punctul dorit în viață, poate că situația ta financiară e departe de cum ai vrea să fie. Poate că relațiile din viața ta de prietenie, de iubire, se clatină. Dar numai faptul că te-ai trezit în această dimineață arată că ești binecuvântat, arată că ți se dau mai multe șanse pentru a-ți urma menirea. Faptul că ești în viață arată că încă mai ai lucruri de aranjat și de atins pe această planetă. Așa că dă mulțumiri cerului, universului, că viața îți scoate în cale întâmplări, lecții, cu ajutorul cărora tu te desăvârșești. Repetă următoarele afirmații de recunoștință pentru a-ți ridica nivelul vibrației. Mulțumesc, Universule, pentru conștiința cosmică, pentru inteligența ta infinită. Mulțumesc pentru frumusețea ta desăvârșită. Mulțumesc, Universule, pentru viață. Mulțumesc pentru existență. Mulțumesc pentru viața mea. Mulțumesc pentru fiecare moment trăit. Mulțumesc pentru fiecare zi nouă. Mulțumesc pentru binecuvântarea primită în fiecare zi. Mulțumesc pentru spiritul meu.
Mulțumesc pentru unicitatea mea, pentru individualitatea mea. Mulțumesc pentru energia mea, determinarea mea, puterea mea internă. Mulțumesc pentru dreptul de a alege. Mulțumesc pentru corpul meu. Mulțumesc pentru sănătate bună. Mulțumesc pentru toată viața de pe planetă și din afara ei. Mulțumesc pentru plante, pentru animale. Mulțumesc pentru aerul pe care îl respir, pentru apa pe care o beau și pentru mâncarea pe care o mănânc. Mulțumesc pentru diversitate. Mulțumesc pentru conștiință. Mulțumesc pentru că devin din ce în ce mai conștient. Mulțumesc pentru emoții, gânduri, atingere, pasiune, conexiune. Mulțumesc pentru momente de iubire. Mulțumesc pentru abilitatea de a iubi pe ceilalți, de a arăta iubire și bunătate și blândețe. Mulțumesc pentru abilitatea de a fi iubit și pentru sentimentul de a fi iubit. Mulțumesc pentru abilitatea mea care se mărește zi de zi de a simți iubire. Mulțumesc pentru iertare și pentru abilitatea de a ierta, sau cel puțin pentru dorința de a ierta, pentru deschiderea către a ierta. Mulțumesc pentru cadoul de a ierta pe care mi-l fac mie și prin care mă eliberez. Mulțumesc pentru momente în care am sentimente de pace în inima mea și pentru momente în care simt relaxare în corpul meu. Mulțumesc pentru copiii mei. Mulțumesc pentru părinții mei. Mulțumesc pentru frați, pentru surori. Mulțumesc pentru partenerul meu. Mulțumesc pentru prieteni. Mulțumesc pentru familie. Mulțumesc pentru toate relațiile mele, pentru colegi, clienți, pentru comunitate. Mulțumesc pentru schimb de energii, pentru conectare spirituală. Mulțumesc pentru sunet, pentru muzică, pentru dans. Mulțumesc pentru liniște. Mulțumesc pentru gust și miros. Mulțumesc pentru atingere. Mulțumesc pentru culoare, pentru lumină și întuneric. Mulțumesc pentru zâmbete, distracție, joacă, râsete, ochi luminoși. Mulțumesc pentru bucurie. Mulțumesc pentru înțelegere. Mulțumesc pentru încredere. Mulțumesc pentru bunătate. Mulțumesc pentru blândețe. Mulțumesc pentru compasiune. Mulțumesc pentru toleranță.
Mulțumesc pentru răbdare. Mulțumesc pentru umilință. Mulțumesc pentru pace. Mulțumesc pentru libertate. Mulțumesc pentru loialitate. Mulțumesc pentru momente de grijă. Mulțumesc pentru fiecare strop de iubire, de compasiune, de sinceritate, de adevăr, de înțelepciune. Mulțumesc pentru amintiri plăcute. Mulțumesc pentru momentele pe care le-am petrecut cu alții și pentru momentele pe care le-am petrecut singur. Mulțumesc pentru succesul meu. Mulțumesc pentru acțiune și pentru odihnă. Mulțumesc pentru ajutorul de a descoperi ce vreau și ce am nevoie. Mulțumesc pentru cunoștință, inteligență, inspirație. Mulțumesc pentru curiozitate, aventură. Mulțumesc pentru informație. Mulțumesc pentru evoluție. Mulțumesc pentru intuiție. Mulțumesc pentru toate experiențele care m-au ajutat să mă descoper și să mă cunosc pe mine însumi. Mulțumesc pentru toate lecțiile vieții de până acum și pentru cele care vor veni. Mulțumesc pentru noi începuturi. Mulțumesc pentru abilitatea mea de a învăța, de a crește, de a mări conștiința. Mulțumesc pentru idei. Mulțumesc pentru cărți, tehnologie. Mulțumesc pentru puterea de exprimare a individului. Mulțumesc pentru muncă. Mulțumesc pentru timp liber. Mulțumesc pentru schimbare, pentru transformare. Mulțumesc pentru provocări, pentru adaptare și pentru acceptare. Mulțumesc pentru soluții, pentru rezolvări. Mulțumesc pentru deschidere la nou. Mulțumesc pentru dorința și acceptarea de a mă schimba, de a mă adapta și de a crește. Mulțumesc pentru că trăiesc în echilibru. Mulțumesc pentru limitele sănătoase pe care le am. Mulțumesc pentru controlul asupra mea și asupra emoțiilor mele. Mulțumesc pentru serviciul meu, pentru munca mea. Mulțumesc pentru abundența din viața mea. Mulțumesc pentru venitul meu care crește din ce în ce mai mult. Mulțumesc pentru banii care curg în viața și în contul meu și pentru abilitatea de a-i primi și de a dărui din ei. Mulțumesc pentru abilitatea de a ajuta. Mulțumesc pentru casa mea, camera mea, telefonul meu, computerul meu, hainele mele. Mulțumesc pentru obiceiurile mele bune.
Mulțumesc pentru vindecarea mea fizică și emoțională. Mulțumesc pentru experiențele minunate care apar în viața mea și pe care sunt pregătit să le primesc. Mulțumesc pentru iubirea care vine spre mine și pe care sunt pregătit să o primesc. Mulțumesc pentru abundența care se îndreaptă către mine și pe care sunt pregătit să o primesc. Mulțumesc pentru bucuria desăvârșită care există în viața mea și care crește continuu pe zi ce trece. Mulțumesc pentru iubirea mea pentru viață. Mulțumesc pentru înțelepciunea mea interioară. Mulțumesc pentru har divin. Mulțumesc pentru scânteia divină din mine. Mulțumesc, Universule, pentru ghidarea ta, pentru sprijinul tău și pentru iluminarea ta. Repetă aceste fraze de mulțumire în fiecare zi, pentru cel puțin 21 de zile. Înainte de a deschide ochii dimineața și seara înainte de a dormi, mulțumește Universului, divinității. Repetă aceste fraze, apoi încrede-te în Univers, în divinitate, că numai bine te așteaptă la orice cotitură a vieții și, între timp, trăiește-ți prezentul. Ia o gură de aer lungă și adâncă. Expiră ușor, blând. Simte bucuria și recunoștința vieții tale, bune și frumoase, și a tot ceea ce vei manifesta în viața ta. Ai încredere că Universul întotdeauna furnizează, livrează și alimentează tot ceea ce ai nevoie. Pe măsură ce revii în prezent și devii conștient de ceea ce te înconjoară, mișcă-ți ușor degetele de la mâini și de la picioare. Ia contact cu aerul și cu sunetele din încăperea în care te afli. Continuă de-a lungul zilei, în fiecare zi, să simți recunoștință pentru orice întâmplare care se petrece în viața ta. Rămâi în starea de recunoștință și astfel vei atrage mai multe lucruri, persoane și întâmplări pentru care vei fi recunoscător. Pace, lumină și iubire, suflet frumos!